Am venit la mall și vă zic sincer, pentru prima dată când mănânc de la împinge tava de aici, și scos ce gust are. Hai un pic cu camera mai aproape să se vadă exact. Acesta în piurea arată bine. Hai să vedem la gust cum e. Bă, la gust e ok. E piurea de cartofi, ceva basic. Hai vedem cașul. Ăsta că nu dai greș niciodată. De asta 100% e un caș congelat care a fost pus la prăjit. Ei bă, hai de șnițelul. Șnițelul zici că e tablă. Nu știu, zici că e gumă. Mi-a făcut cu ochiul și cărnăciorul ăsta. Eu la carne am o problemă. Dacă merg undeva și mănânc și prind zgârciuri, e gata. Mă cumva să par arogant sau ceva, dar nu e ok să fie zgârciuri. Să vedem. Bă, ok. Hai să filmez asta și mi-e și foame. Deci cel mai probabil o să mănânc. Nu-i rău. Ok, nu, cu tot cu apă, 44 de lei. Sincer, dacă mă trebuie după mine, cam scump pentru ce e aici. Lăsați și voi în comentarii dacă ați încercat, să zic, mâncări de la împinge tava și ați avut experiențe nașpa. Mie cel puțin vă zic că